Haideți să dăm o tură prin cabană și prin jurul cabanei. Așa. Și acolo se cresc freze și ale. Și acolo e un val sau ceva. Și da, noi suntem la cabană aici, stăm și în Sapa, după cum știți, da, și aici la munte, da, e foarte fain și acum e mare vânt și trebuie să am grijă că, da, și aici e fain, da. Hai să vedem ce zic alții. Și da, suntem la munte, ne-am plimbat, da, și acum haideți să vedem ce impresii are despre cabana asta. Și aici suntem la munte și da, acolo un loc de foc aici, așa, și aici poți să stai la foc de tabără, da, și cu priveliștea asta, acolo e o casă tradițională care apare și în videoclipurile celelalte. Dar haideți să vedem cum e în cabană. No, acum intrăm și haideți să vedem. Și unde șopâr? Uitați șopâr! Ce poate să facă și Uitați șopârlă! Și acum a fugit și ia, uite, șopârlă! Filmează telefonul. Și da. Lasă să vedem unde urcă pe... Fii atent, asta merge la casa ei, mă, fii atent. A intrat în bușten. Așa, haideți continuare să vă arăt și unde e baia. Și da, baia e aici, e afară. Aici e dușul. Da. Aici facem duș, baia, și aici nu zic ce facem, adică aia care stai jos și faci cea mare. Da, și haideți să vedem cum arată camerele. Așa arată o cameră și da, uitați, cu aer condiționat, fain, becuri, cu priveliște, faină. Și haideți să vedem și celelalte. Așa, și da, fain, frumos, cu ieșire la terasă, pe aici. Stați că așa. Și așa arată terasa, tot cu priveliște, și aici iarăși tot o cameră. Da, așa. Și cu tot ieșire la terasă și pe acolo intri. Așa, aici să stai și da, fain, frumos și cu priveliștea cea faină, cu muntele în față și da, ai terasa aici
Și da, cam atât. Dragi prieteni, mulțumesc că v-ați uitat până la final.